Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul în Alban. Voi face un tutorial astăzi despre tăierea în verde la cireș pentru începători. Spun că pentru începători pentru că am să prezint lucrurile mult mai simplu, dar vin cu elemente foarte importante care vă sunt utile și pentru cei care sunt consacrați. Eu am mai făcut tutoriale cu această temă, dar vreau acum să fac un tutorial pentru începători cu multe elemente, mai multe la un loc, tratate simplu, cu elemente simple și să cuprind tot ceea ce trebuie făcut ca omul să poată să-și facă treaba. De ce se spune că tăierea în verde în primul rând? Tăierea în verde pentru că se face înainte de a intra pomul în uscat, adică fără frunze. Când se face această tăiere? Eu am spus în alte tutoriale că pentru a intra la tăierea în verde, la scurtarea ramurilor la cireș, este nevoie să stabilim dacă pomul s-a oprit complet din creștere. Ca nu cumva după scurtarea ramurilor anuale, aceste ramuri care au crescut anul ăsta se numesc ramuri anuale, tot ce a crescut anul respectiv. Ca după scurtarea lor să pornească în vegetație alți muguri. Asta am spus-o pentru cei care au livezi mari și vor să înceapă lucrarea mai devreme, pentru că nu au timp suficient la dispoziție. Dar pentru cei începători, tăierea în verde se face după data de 10-15 septembrie, ca să fim siguri că mugurii de sub scurtarea ramurilor respective nu mai pornesc în vegetație. De ce facem acest lucru în verde și nu facem în primăvară sau în uscat aceste scurtări de ramuri? Și ne uităm aici să vă spun exact despre ce este vorba. Luăm așa o ramură mai exemplară. Uitați asta de aici. Este o ramură multianuală, vedeți dumneavoastră? A fost un an până undeva pe aici, încă un an până aici un an, alt an până aici, alt an până aici și acum este alt an, ultimele ramuri. Aceste ramuri anuale, lumea le spune lăstari. Dar lăstare sunt lăstari până când în vârful lor apare un mugure. Până atunci sunt lăstari, după care denumirea lor se transformă sau se schimbă în ramură anuală, pentru că el nu mai crește. Din moment ce a apărut un mugure în capul lăstarului, da? Uitați cum este cazul de aici, vedeți? În vârful lăstarilor avem câte un mugure sau mai mulți muguri. Asta înseamnă că creșterea lui este blocată. Acum, denumirea acestor lăstari se transformă în ramuri. Deci ca să știm noi despre ce vorbim în continuare. Deci facem tăierea în verde pentru că, uitați ce se întâmplă. Dacă nu facem tăierea, uitați la lăstarul ăsta de exemplu, da? Dacă nu scurtăm acum acest lăstar, în vârful lui s-au format așa. Dăm jos să vedem. 1, 2, 3, 4 muguri, ia-ți de încoace. 1, 2, 3, 4, 5 muguri. Din acești 5 muguri vom avea ori 4 ramuri, cum a fost aici, vedeți? Această ramură anul trecut a crescut de aici, deci de aici și până aici. N-a fost scurtată. A fost lăsată așa. Și au pornit 1, 2, 3, 4 ramuri în continuare. Ce se întâmplă acum aici? Dacă nu eliminăm o parte din acestea sau dacă scurtam anul trecut de aici, aveam o ramură, 2, 3 de rod, vedeți? Fiecare ramură are la bază niște muguri. Acești muguri sunt muguri floriferi. Ăștia sunt, de fapt, niște inflorescențe în vară și vor face cireșe și ăsta, și ăsta, și ăsta. Vom avea buchete aici, buchete aici, buchete aici. Dar, dacă nu scurtăm această ramură, n-am scurtat-o, vom avea o multitudine de buchete aici, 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 vedeți dumneavoastră. Aici se va face o aglomerație puternică de cireșe, vor rămâne mai mici, fără gust și bolnavi de monilioză. Asta spun ca și motiv de ce trebuie să facem scurtarea în fiecare an a ramurilor anuale. Dar de ce facem acum și nu o facem în primăvară sau în uscat? Pentru că, vedeți dumneavoastră, pomul întotdeauna caută să-și ducă mugurii mai frumoși, mai sănătoși, să alimenteze pe cei din partea superioară. Vedeți, chiar și în cazul ăsta, aici, dacă ne uităm, mugurii din vârf de aici sunt un pic mai mari decât cei de la bază. Pentru că pomul asta are grijă lui să dezvolte partea superioară. Și atunci,
Dacă nu eliminăm acum acești muguri și lăsăm, în primăvară ei vor fi cei mai bine formați, diferențiați, iar cei de la bază mai slabi. În felul acesta, mugurii fiind slabi la bază, aici vor avea flori slabe, nu vor sta nici la frig, nici polinizarea va fi slabă și atunci fructificarea va fi destul de slabă. Ce facem noi? Tăiem acum în verde, scurtăm ramura de aici și dăm voie acestor muguri de la bază să se umfle, să se dezvolte, să facă inflorescențe puternice și la urmă niște cireșe frumoase. Deci ăsta este motivul pentru că noi facem intervenția în faza asta în verde. Ce operațiuni facem noi în verde? Facem două lucrări importante. Scurtăm ramurile anuale, așa cum am spus mai înainte, cu motivul respectiv, și venim și mai ducem ramura, reducem din lungimea lor, din extensia lor, venim către baza pomului. Pentru că dacă lăsăm din an în an, tot scurtăm, evoluează, ajunge la 4-5 metri. Deci nu este corect, să păstrăm într-un anumit confort pomul, într-un anumit diametru, să putem recolta, să putem să ținem pomul să reziste la torsiuni datorită greutății fructelor și așa mai departe. Și acum haideți să vedem cum facem și scurtarea ramurilor și aducerea lor către bază, către pom, să nu avem lungiri excesive. Prima dată voi vorbi despre scurtarea ramurilor. De reținut, la pomii tineri, până la intrarea pe rod, nu se fac scurtările în verde, ci în primăvară. Pentru că nu avem pericolul acela de a dezvolta muguri în partea superioară a ramurilor. Nu avem muguri floriferi. Dar după ce intră pe rod, tăierea se face în fiecare an. Acum, scurtarea ramurilor de rod, adică lungimea ramurii pe care o scurtăm noi, vedeți dumneavoastră, cum e asta așa, ne alegem noi cum vrem noi să dezvoltăm pomul ca lungime. Dacă vrem să dezvoltăm pomul mai repede, să se ducă o coloană mai înaltă, lăsăm scurtarea, o facem mai de înlung. Vedeți? Scurtăm doar vârful de aici și lăsăm ramura lungă. Dar dacă vrem să facem un pom mai bogat, mai jos, mai bine împodobit, atunci scurtăm de la jumătate sau chiar mai mult. De unde scurtăm noi, din locul în care scurtăm, de aici vor porni mugurii aceștia și vor forma alte ramuri anuale ca aceasta. Uitați aici, a fost scurtat de aici și a generat o ramură aici și una aici. Dacă o scurtam ramura asta mai din lung, aveam aceste două ramuri de aici încolo. Este clar că noi ne alegem dimensiunea la care scurtăm ramura anuală. Tot acum în verde, ce mai facem noi? Tot vorbim despre ramuri anuale. Vedeți aici unde am vorbit mai înainte, avem așa, 1, 2, 3 ramuri anuale, un buchet de mai de aici și în continuare aceste multitudine, de fapt 4 ramuri anuale cu multe inflorescențe. Aici sigur vom avea probleme și atunci ce facem noi? Eliminăm partea asta de la start cu totul de aici, toată zona asta și să rămânem cu 1, 2, 3 ramuri anuale cu buchete aici, aici și aici. Și facem o scurtare de aici, vedeți? Rămâne așa. Acum, trebuie să scurtăm și aceste ramuri, vedeți dumneavoastră? Nu le lăsăm așa pentru că își dezvoltă muguri în partea superioară. Tot ce este în partea de jos, nu căutăm să le lungim, să facem ploaie în jos. Scurtăm mai mult, scurtăm așa. Lăsăm mugurii floriferi și 1-2 muguri vegetativi. De aici, vedeți? Avem muguri floriferi la bază, grupați aici și un mugure 2 vegetativ, pentru că avem nevoie de ramuri de rod, ramuri anuale în zona asta și atât. În partea superioară, la fel, nu avem nevoie să meargă drept în sus, dar dacă vedem că această ramură deja este orizontală sau chiar suborizontală un pic, nu putem să mai mergem pe acest element. Trebuie să mergem pe elementul de sus, adică să dăm o formă puțin mai oblică. Și atunci scurtăm ramura asta de aici de sus, vedeți, ca să îi dăm o plecare încoace, iar partea asta de aici, ca să nu eliminăm cu totul, lăsăm doar muguri de rod. Deci așa procedăm noi la scurtarea ramurilor. Mai avem o ramură aici, vedeți dumneavoastră, care plecă într-o poziție foarte bună și trebuie să o scurtăm și pe ea, de are jumătate de metru, vedeți? Cum o scurtăm? Păi dacă avem poziție bună aici și uitați, e liber aici tot, da, o vom scurta și pe aceasta la o lungime de foarfică, să spunem așa, ca să avem buchete de mai aici și aici 2 ramuri să ocupe zona aceasta. Deci de fiecare dată ține în cont la scurtarea ramurilor să vedem dacă ele sunt
pe poziție corectă. Dacă avem zone de acoperit, căutăm să acoperim zona respectivă, lăsăm puțin mai lung să acopere zona asta. Dacă avem într-o poziție care vine spre pământ, scurtăm mai mult, că nu avem nevoie de ramuri care să atârne în jos. Iar pentru orizontalizarea lor, așa lăsăm întotdeauna puțin oblic în partea de sus, ca sub greutatea cireșilor să vină într-o poziție orizontală. Ați văzut că aici am făcut o scurtare eliminând cele 4 ramuri. Dacă avem 3, să spunem așa, și vrem să ținem una, 2 le eliminăm la inel și lăsăm o singură ramură în continuare. Să vedem, poate găsim aici o altă explicație. Da, uitați aici, vedeți, avem ramura asta. De anul trecut, n-a fost scurtată și a pornit din vârful ei, cum spuneam așa, 1, 2 ramuri anuale. Vedeți dumneavoastră că ele întotdeauna pleacă cât mai apropiate, nu sunt ca cele care facem noi prin scurtări să plece din muguri rari. Ele pornesc din același punct. Asta n-a apucat să dezvolte foarte mult, asta a apucat să dezvolte, dar avem și aici buchete, avem și aici inflorescențe, avem și aici inflorescențe. O vom elimina pe asta mai slabă la inel și lăsăm o singură ramură pe care ce facem? O scurtăm și pe aceasta. Deci, ori scurtăm așa cum am considerat noi că avem nevoie, ori eliminăm dacă avem mai multe sau sunt foarte apropiate, dar de scurtat cu siguranță trebuie să facem scurtarea lor. O altă lucrare, am spus, sunt 2 lucrări importante, este să venim cu ramurile mai înapoi. Deci nu facem tăieri de regenerare. Acolo avem alt tutorial. Tăierile în gros, adică în ramuri de schelet sau semischelet. Adică asta e ramura, vedeți dumneavoastră? Asta e ramura de schelet, asta, vedeți? Și ce pleacă din ea este ramuri de semischelet. Asta. Iar din aceste ramuri de semischelet pornesc ce? Alte ramuri de rod care devin multe anuale. 1 an, 2, 3, 4. Ele se duc și atunci trebuie să venim înapoi. S-au lungit să le garnisește zona asta. Și cum procedăm ca să venim înapoi? Haideți să caut o ramură care să o și fac ca să nu stricăm aici lucrurile. Uitați, ramura asta cât de lungă este. Este o ramură de semischelet. Pleacă de acolo, vedeți? Vine încoace. Pe aici, s-a bifurcat și aici s-a făcut o aglomerație deja, vedeți ce sarcină mare are, ce volume are aici, și aici la fel, foarte lăsată, uitați-vă greutatea. Atunci ce facem? Vom elimina partea care merge în jos, menținem o ramură care merge oblic în sus, care am zis noi să se revină spre orizontală și așa mai departe. Dar să vedem acum de unde eliminăm. Facem felul următor. Dacă avem o ramură anuală, eliminăm de fața unei ramuri anuale. De aici, sau de aici, sau de aici, vedeți, sau de aici. Deci din fața unei ramuri anuale care rămâne în continuare să preia direcția ramurii care am spus noi că este mai în vârstă. Dar dacă nu avem acest element, această ramură anuală, ce facem? Facem scurtare de la un buchet de mai. Vedeți, ăsta este un buchet de mai. Facem scurtarea de aici. Facem așa o scurtare de aici. De ce facem din fața unui buchet de mai? Pentru că noi știm că acest buchet de mai, la anul, el va evolua în continuare ori într-un alt buchet de mai, deci se face încuietaj, ori va forma din vârful acestui buchet de mai, va forma o ramură anuală ca aceasta, vedeți? Sau ca aceasta, ca orice ramură anuală. În momentul în care el este pe o ramură în spatele altor ramuri, vedeți cum sunt astea aici, el va evolua cu claritate într-un buchet de mai. Dar dacă am scurtat ramura asta, el primește misiunea de a genera din vârful buchetului de mai o ramură anuală. De exemplu, facem așa, vedeți? Acum, noi suntem în situația în care vrem să eliminăm toată porțiunea asta și lăsăm doar ramura asta de aici. Adică să venim și înapoi un pic. Venim și scurtăm de aici, de la o ramură care să rămână, vedeți? Rămâne ramura asta. Chiar dacă nu e o ramură vegetativă, e o ramură de 2-3 ani. Curățăm și aici partea uscată și rămâne în zona asta. Ce facem în continuare? Partea asta care pleacă în sus să intre în zona aia, o eliminăm tot așa, la inel, vedeți? De aici, da? Vedeți că tăieturile întotdeauna se fac în așa fel încât să fie paralele cu ramura care rămâne, nu facem cioate așa.
tăiem de aici ca seva să vină și cicatrizeze zona asta. Traficul sevei să fie cât mai aproape de tăietură sau tăietură cât mai aproape de traficul sevei. Și venim acum și scurtăm și ramura asta. Cât o scurtăm? Păi de moment ce am făcut o scurtare, că să venim înapoi, nu îi lăsăm o distanță foarte mare, ci mai scurt, adică mugurii de rod de la bază și încă 2-3 muguri care să rămână ca vegetație de prelungire. Așa facem. Deci regula, mă repet acum, când facem scurtări de ramuri multe anuale, venim și vedem de unde putem să scurtăm, ce ne interesează. Cum e aici, de exemplu. Facem o scurtare de la această ramură, vedeți, ca să fim în linie cu ramura mai dinainte. Și venim aici la baza acestei ramuri anuale și facem o scurtare de aici, vedeți, oblică, ca seva să vină să plece pe ramura respectivă și ce facem? Mai facem și o scurtare de aici. Deci regula la scurtări nu este 30, 5 cm, 2 dește pentru fiecare ramură. Regula este să facem cum considerăm noi că avem nevoie de lungimea respectivă. Care n-ați înțeles din prima dată ce am zis eu, acum puteți să reluați filmul pentru că cu siguranță veți înțelege ceea ce am vrut să spun eu. Acum ce mai putem face noi? Este să mergem în pom, să vedem în interiorul pomului care e situația, că de regulă acolo ce se întâmplă. Porniți lăstari puternici care ori nu i-am tăiat niciodată, ori i-am scurtat din greșeală și am lăsat un cep mare din care să a pornit alți lăstari puternici, cel care a rămas s-a îngroșat puternic și atunci situația este pierdută de sub control pentru că nu putem recolta noi cireșii din zona aia. Rămân acolo, se îmbolnăvesc, se păstrează boala pentru mulți ani acolo. Haideți să ne urcăm pe o scară să vedem ce putem să facem acolo. Ia uitați ce avem noi aici. Ce avem noi aici? Avem așa, vedeți aici, o ramură multianuală, dar care este într-o zonă bună, aici se poate, are acces, vedeți, pentru recoltare. Și avem ramuri, vedeți, asta e de 2 ani, asta e de 2 ani, asta e ramura anuală, pe mijloc aici, de astea sunt subțiri, sunt bune. Deci aici e bine. Pe aici e bine, acolo, în schimb, uitați, aici avem un lăstar foarte puternic, care, ce face el acum? Caută să formeze tocmai în vârf acolo, alți lăstari. Și dacă îl scurtăm acum, va forma aceste ramuri anuale, de aici. Încă un rând de ramuri, 1, 2, 3, din mugurește de aici. Dar noi nu mai avem nevoie, pentru că avem deja ramuri aici, suficiente, și facem o eliminare de la inel. Ne uităm și în zona asta pe aici să vedem ce avem. Și avem aici, vedeți, ramură subțire anuală, astea subțiri întotdeauna vor produce. Chiar și asta, vedeți? Asta ce facem cu ea? Dacă nu o scurtăm, va genera lăstare în partea superioară aici. Și atunci o scurtăm de aici la 2-3 muguri vegetative. Aici vor fi cireșe, 1, 2, 3 muguri vegetative. Dar aici, vedeți, ce puternici sunt. Mai mult de atât, avem ramură bună de rod aici, avem aici, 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 aici. Nu avem nevoie de aceste elemente. Și ce facem? Scurtăm la inel. Deci așa procedăm. Aici, vedeți, s-a lăsat aici un cep. Vedeți? Un cep aici, care ce a făcut? A făcut niște ramuri anuale în vârf aici. Nu e corect pentru că deja s-a îndepărtat de baza pomului aici pe interior, a format și un lăstar puternic, îl eliminăm la inel. Lăsăm lumina să pătrundă ca să rezolve fructele care sunt pe partea asta pe ramuri bune. Și aici mai avem unul, vedeți ce puternic este? Îl eliminăm și pe acesta la inel. Deci asta este o lucrare care se face tot acum în verde, da? Aici avem o ramură, vedeți, cu un cep lung a fost lăsat aici și a format zona asta cu ramuri anuale. Da, asta o păstrăm, iar pe ce se și le eliminăm pentru că sunt foarte aglomerat. Deci ponderăm aglomerația, nu lăsăm foarte mare aglomerare, că nu ajungem noi cu tratamentele aici, ni să recoltăm, rămân ca și boli. Ne mai uităm pe aici, asta ca să vă arăt mai multe exemple, da? Uitați aici, la fel, avem partea asta foarte frumoasă, ajunge de jos de aici la recoltat, dar cepul ăsta
Ce post ăsta lăsat aici, a uitat ce produce. Nu mă mai duc eu în vârf după cireș. Eliminat, dăm drumul la lumină. Dacă nu putem din prima, mai scurtăm ramurile, să le dăm jos, să nu rupim alte buchete de mai. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper că vă vin în ajutor celor începători, dar nu numai. Și dacă considerați că aveți nelămuriri sau mi-a scăpat anumite lucruri pe care de obicei dumneavoastră le găsiți, le depistați și nu eu, vă rog să intrați în comentarii, dați un comentariu acolo, distribuiți. La revedere și succes pe toată linia!